Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cred că avem mult de câștigat și putem câștiga multe bătălii care le-am pierdut ieri, dacă luăm în mod serios acest principiu. Nu știu, nu o cunosc pe Estera, dar poate Estera putea să spună cei 6 luni cu un de lemn și 6 luni cu parfumurile. Nu, mie nu-mi place un de lemn. Eu prefer direct, am preferință cu parfum. Dați-mi doar parfumurile 12 luni. Dacă ar fi făcut asta, nu ar fi avut rezultatul dorit la sfârșit. Pentru că ar fi preferat, ar fi zis, nu. Vreau parfumurile. Un de lemn la bunica nu vreau. Bine, nu era la bunica cu care se gătește, bănuiesc că erau niște uleiuri speciale pentru cosmetică. Ce vreau să spun? Când m-am întors la Dumnezeu, am crezut că împărația lui Dumnezeu este Carrefour. Mă explic. Am crezut că puteam să vin și să aleg ce îmi place. Și să resping ceea ce nu-mi place. Exact ce fac la centru comercial. Ai intrat, că asta îmi place, uite, Nutella îmi place, Kinder Bueno îmi place, Milk îmi place. Și zic, ai zis doar de ciocolată, da, de asta sunt așa cum sunt. Am mâncat multe ciocolate. Nu am glumit. Dar în fine, iei ce-ți place. Da? Deși poate doctorul zice, mai mănâncă o salată. Dar tu te duci și iei ce-ți place. Asta faci la centru comercial. Dacă faci asta în împărația lui Dumnezeu și spui, un de lemn nu-mi place, dați-mi doar parfum, ți-ai garantat eșecul. Și vreau să fiu foarte practic acum. Vreau să ilustrez. Nu poți să alegi ce vrei și ce nu vrei din principiile care Dumnezeu zice, ai nevoie de asta. Sigur, ai preferințe tale, poți să zici că, de exemplu, prefer să mănânc pui, altul zice prefer să mănânc vita. Da, avem preferințele astea, sigur, dar nu putem să aducem preferințele noastre când e vorba de lucrurile lui Dumnezeu. Și o să dau un exemplu. Că am zis, eu așa credeam la început. Acum, este un exemplu personal. Îți zic ce am învățat din el. Da? Și dacă ți se pare un exemplu ciudat, o să zic, ok, ce zice Pavel? Reține ce este bun. Ce consider că nu te zidește și nu este bun? Ok. Pentru că uneori ceea ce face eșecul nostru e tocmai asta. Ne-am atașat de un principiu și am neglijat celălalt. Și anumite rezultate nu putem să le avem. Mi-amintesc când am fost invitat, am crescut într-o familie, să zic, religioasă, unde m-am născut cam majoritatea oamenilor, adică o bună parte se duc duminică la biserică. În fine, într-o zi am fost invitat însă într-o biserică diferită de a mea. Asta.
Să spun mai scurt. Și prima dată când am ajuns acolo, când oamenii au început să cânte și să se roage, am avut o reacție de gen, ce sunt cu ăștia? Pentru că cântau așa cu o veselie. Deși și unde mergeam de obicei, oamenii cântau cu veselie, dar la ei era o altă veselie. Zic, pe pot chiar să cânți așa, biserica să sar dacă vrei să sar, să țip dacă vrei să țip. Și apoi când se rugau totodată, avea impresia că era zgomotul, nu știu, valuri de mare, nu știu cum să zic. Și nu eram obișnuit cu asta. Și am zis, dar ce sunt cu ăștia? Ce sunt cu ăștia? Nu mă simteam bine, eram foarte inconfortabil. Dar apoi a trecut partea asta cu cântat, cu rugăciune și a ajuns cuvântul lui Dumnezeu. Partea asta m-a plăcut foarte mult. Zic, ce bine. Și zic, n-am mai auzit cineva care vorbește din Biblie așa. Am fost pur și simplu captivat, cucerit de cuvântul lui Dumnezeu, de cum pastorul Michel predică. Diferența între ceea ce spunea el și ce auzisem până atunci este că el vorbea ca și cum chiar se întâlnise cu Isus. El vorbea ca și cum chiar Isus e înviat și continuă să lucreze cu putere. Asta m-a impresionat. Nu de un Isus istoric, a trăit cândva. Și când o să... Nu. Acum poți să-L cunoști. Asta m-a cucerit. Zic, n-am mai auzit vorbindu-se despre Isus așa. Deci partea cuvântului mi-a plăcut foarte mult. Ce era înainte m-a deranjat foarte mult. Ce am făcut? Deci, ok, îmi place tare mult ce zice. Cum vorbește despre Isus, dar ce se întâmplă înainte nu-mi place deloc. Bun, la ce oră începe programul? Ok. Bun, cam când se termine partea asta care te deranjează. Bun, deci tu acum, duminică, tu care ești foarte punctual. Eram atunci foarte punctual. Am mai rămas câteva lucruri. În fine, punctualitatea e o lungă poveste. Dar atunci eram foarte punctual. Mereu ajungeam înainte. Nu la fix, înainte. Dar eu care eram punctual, în mod voit am zis, voi întârzia. Voi întârzia. Pentru că există o parte care nu-mi place. Și vreau să aleg doar partea care îmi place. Să aud cuvântul. Dar a cânta, a lauda pe Dumnezeu, a se ruga așa, ca niște de bun, nu mulțumesc. Ok. Am făcut asta. La un moment, după câtva timp, am înțeles Evanghelia și m-am mutărit, am zis, gata. Vreau să fiu cu totul al lui Isus. De fapt, asta este mântuire. Să crezi în El și să zic, vreau să-i aparțin. Nu să vii la Dumnezeu că El să facă pentru tine. Nu. Zic, tu ai murit pentru mine acum, eu vreau să fiu al tău. Da. Accept jertfa ta. Vreau cu totul să fiu al tău. Și când am făcut, m-a ajutat pastorul să facă această rugăciune, pentru că ai nevoie de cineva să te conducă la Hristos. Știți, magii care au venit de departe ca să-L întâlnească pe Hristos, cineva i-a condus la Hristos. Biblia zice, au urmărit o stea. Da? Deci, m-a ajutat, m-am rugat, am crezut în Isus, l-am mărturisit ca Domn și Mântuitor și eram fericit.
Dar, cum aveam, zic, că nu o să vii tot timpul să întârzi acum, e totuși... Ok, hai să mai vii, să mai prins puțin. Cumva am început să vin și să prind o parte din ceea ce când oameni se ruga și când oameni laudau pe Dumnezeu. Primul fenomen supranatural care l-am trăit după ce am fost mântuit. Ghici unde a fost? Exact în timpul ăsta care mie nu vreau să vin. Într-o zi eram exact în acest timp de laudă și închinare și am trăit primul meu fenomen supranatural. Și o să zic, dar care e care? Nu să-l spun. Îi spun deja, nu să-l spun pentru că deja am învățat să nu spun anumite lucruri pentru că pur și simplu pentru unele persoane e o nebunie și nu știu ce. Dar Dumnezeu știe, eu știu. E primul fenomen supranatural care l-am trăit. Unde? Nu când se predica cuvântul, exact când se lauda și se ruga, exact ce evitam la început. Nu alegi ce îți place și ce nu. La Carrefour, du-te. Bun, dacă poate unii dintre voi lucrați la Carrefour, zici, dar de ce? Dar sau lucrați la, nu știu, sau vă place celălalt, hai să zic, și Kaufland, și Lidl, și nu știu ce. Acolo poți să alegi ce vrei. În împărăția lui Dumnezeu, dacă nu ai grijă, piatra care tu o lepedi, ai lepadat-o, pentru că nu ți-a plăcut forma ei, te vei trezi că de fapt era foarte important. Piatra care au lepadat-o zidar au devenit cea din capul unghiului, sau cum se spune. Nu poți să... Și am zis, vreau să fiu foarte practic. De exemplu, tu poți să respingi un lucru pentru că nu-ți place. Dar nu ai nicio bază biblică să respingi acest lucru. De exemplu, hai să zic că oricum, cum se spune, vreau folosesc asta ca să fiu concret pentru a ajuta pe câțiva. Da? Deci, nu te supăra pe mine că iau exemplul acesta. Da? Nu te supăra pe mine. Dar vreau să fiu concret. De exemplu, sunt unii care consideră, nu le place dacă oameni se roagă într-o dată. De exemplu, în unele biserici, când oameni se roagă dintr-o dată, în alte biserici, unii se roagă unul după altul. Ok. Că te rogi unul după altul, e rugăciune, e foarte bine. Că te rogi totodată, e rugăciune, e foarte bine. Nu vreau să zic ăsta e mai bun decât celălalt. Nu este scopul meu acum să zic care e mai bun. Dar vreau doar să arăt lucrul următor. E normal dacă tu unde ești de obicei, oameni se roagă unul după altul, prima dată când o să te duci într-un loc unde oameni se roagă totodată, e normal că vei fi deranjat. Este o reacție normală. Fi deranjat, întârzi, fac cum am făcut eu. Nu vreau bine, nu fac asta, că nu era o alegere înțeleaptă. Dar, în fine, ești inconfortabil, ești deranjat, înțeleg perfect și e normal. Dar uite ce să nu faci. Să nu zici că ce fac ei este greșit. Și să nu-ți treacă prin cap că tu unde ești, pentru că oamenii se roagă unul după altul, este mai bine, este mai bun. Nu. Poți să fii deranjat, dar să nu faci greșeala, să zici, nu, ăsta ce fac ei este greșit. Nu, pentru că nu ai nicio bază biblică
să spui că voi că vă rugați totodată este greșit. Pentru că dacă citești Biblia, când tu citești Biblia și toți au ridicat glasul, ce înseamnă asta? Ils élevèrent toute leur voix ensemble. Eu în franceză, că poate în limba română tu înțelegi mai bine, eu înțeleg mai bine în franceză, toți odată au ridicat glasul, adică s-au rugat toți împreună. Deci n-ai cum să spui că nu e biblic. Poți să spui, mă deranjează, nu sunt obișnuit, nu pot să mă concentrez, asta o să înțeleg. Dar nu poți să spui că nu este biblic. Și însă, o să-mi zici, dar Scriptura spune să vă rugați unul după altul. Nu. Scriptura spune, dacă unul are o prorocie, puteți proroci toți unul după altul. Căci Dumnezeu e Dumnezeu al ordinii. Acolo se refera de prorocie, nu de rugăciune. Hai să nu confundăm cuvintele. Hai să văd, poate în limba romană e diferit. Hai să văd. Dar în franceză nu e vorba de rugăciune. Ok, 1 Corinteni 12. Și o să mă duc la versetul hai să găsesc verset o să fie 14 sau 13 imediat. Așa, zice așa. Uite, 1 Corinteni 14, verset 26. Ce este de făcut atunci, fraților? Când vă adunați la oaltă, dacă unul din voi are o cântare, altul o învățătură, altul o descoperire, altul o vorba în altă limbă, altul o talmacire, toate să se facă spre zidirea sufletească. Dacă unii care vorbesc în altă limbă, dacă sunt unii care vorbesc în altă limbă, deci uneori nu sunt, deci dacă sunt, să vorbească numai câte 2 sau cel puțin 3, fiecare la rând. Dar aici nu e vorba de rugăciune. Da? Și unul să talmăcească. Dacă nu este cine să talmăcească, să tacă în biserică și să-și vorbească numai lui însuși și lui Dumnezeu. Cât despre proroci, să vorbească 2 sau 3 și ceilalți să judece. Și dacă este făcut o descoperire, unii care șa de jos, cel din tâi să atacă. Fiindcă puteți proroci toți, dar unul după altul, pentru că toți să capete învățătura și toți să fie îmbarbătați. Durile prorocilor sunt supus prorocilor, căci Dumnezeu nu este un Dumnezeu al neorinduirii, ci al pacii în toate bisericii sfinților. În contextul acesta se zice Dumnezeu în Dumnezeu ordinii. Nu în contextul că nu poți să ridici glasul toți împreună, că asta este în Scriptură. În contextul prorocii, în contextul, nu știu, vorbire în alte limbi. De ce? Pentru că dacă biserica trebuie să fie zidită, când unul are un cuvânt, când unul are o prorocie, dacă toți prorocesc în același timp, pe cine o să ascult? Și de asta se zice unul după altul. Dar e foarte bine specificat. Da? Deși în limba română e tot așa. Nu e vorba aici. Că uite, dacă mă duc, de exemplu, și o să închei pentru că timpul a înaintat și voi continua mâine. Dacă, de exemplu, Faptele Apostolilor 4, citesc așa. Faptele Apostolilor 4, versetul 24. Da? Hai să citim Scriptura, nu preferințele noastre. Scriptura. Ok. Când au auzit, versetul 24, când au auzit ei aceste lucruri, și-au ridicat glasul toți împreună. Nu. Ce înseamnă asta pentru tine aici? Toți împreună, nu unul după altul, toți împreună către Dumnezeu și au zis, Stăpâne, Doamne. Și
Și aici ai, de fapt, conținutul principal. Toți împreună, dar erau în același gând. Nu era unul care zicea, Doamne, boul meu s-a accidentat, vindecă genunchi. Când celălalt frat se roagă pentru îndrăzneală de a vesti Evanghelia. Nu, toți aveau același gând. Acum e moment să cerem îndrăzneală, că suntem amenințați. Dar toți împreună au ridicat glasul. Și Biblia spune, impactul care l-a avut, Biblia spune așa, după ce s-au rugat ei, s-a cutremurat locul unde erau adunați. Să ai un astfel de efect singur, nu e chiar așa simplu. Dar toți împreună și locul unde era s-a cutremurat. Deci, dacă ești, sfatul nu e asta. Dacă ești într-un loc unde oamenii se roagă unul după altul, foarte bine. Dacă intri într-o împrejurare, ajungi într-un loc unde oamenii se roagă totodată, nu ieși afară. Zici, nu, asta nu e biblic. Nu, e biblic. Am vrut să iau un exemplu practic. Cum uneori, din cauza preferințelor noastre, dăm la o parte un lucru care e biblic și un lucru care în anumite împrejurări ne poate fi de mare folos. Era doar un exemplu. Mâine continuăm. Dumnezeu să te binecuvinteze. Și din nou, nu e că zic că dacă te rogi așa sau așa este greșit. Am luat un exemplu pentru a arăta ceva. Da? Eu, de exemplu, unde sunt, ne rugăm unul după altul. Da? Deci nu să zic, nu e bine. Mă rog și așa. Nu? Dar când văd că unul e mai lung și îmi pierd în gândurile, încep să mă rog în inima, încep să mă rog în șoaptă. Pentru că vreau să particip, nu doar să ascult. Și asta este biblic. Pavel la un moment dat spune, dar ce o să fac? Zice, dacă mă rog, cineva se roagă, o să fiu un pic mai lung. Dar să citesc asta și o să închei. Où est-ce que c'est? Ça doit être le verset, ça doit être chapitre 13. Așa. Corinteni, nu fapte. Corinteni. Imediat vreau să citesc asta, pentru că poate ajuta cineva. Zice așa, la versetul, unde zice așa? Oare e în 14? Zice, versetul, uite, zice așa, 1 Corinteni 14:14. Fiindcă dacă mă rog în alte limba, Duhul meu se roagă, dar mintea mea e fără rod. În franceză zice așa, mintea mea e sterilă, nu se întâmplă nimic în ea. Și zice așa, ce este de făcut atunci? Mă voi ruga cu Duhul, dar mă voi ruga și cu mintea. Voi cânta cu Duhul, dar voi cânta și cu mintea. Pentru că atunci când mintea e fără rod, mintea e sterilă, merge în toate direcțiile. Și nu e zidit sufletești. Mintea trebuie să fie implicată. De aceea, de obicei, de exemplu, la rugăciune spun, când se roagă celălalt, da, ascultă rugăciunea lui, dar la un moment dat, roagă-te și tu acolo. Fii implicat cu mintea ta, pentru că dacă doar ascult rugăciune, bine, suntem diferiți. Eu, dacă stau doar să ascult rugăciune, mintea mea zboară. Am nevoie și eu să implic mintea mea să mă rog. Mintea. Mă voi ruga cu mintea. Implică mintea ta să se roage. Chiar când unul se roagă și toată lumea tace, poți să te rogi cu mintea. Implică-ți mintea. Ok, asta e un îndemn pentru rugăciune. Dar ok, am încheiat astăzi. Recunosc că ți-am dat un bonus
dar mâine o să fiu din nou, sper, fără bonus. Dumnezeu să te binecuvânteze.